Epopea lui Gilgamesh, tableta a opta. De îndată ce începu să se lumineze, Gilgamesh îi vorbi prietenului său zicând: Enkidu, mama ta, gazela, și tatăl tău, măgarul sălbatic, te-au zămislit. Patru asine sălbatice te-au crescut cu laptele lor, iar turmele te-au învățat unde sunt toate locurile de păscut. Fie ca drumurile lui Enkidu către pădurea cedrului să te plângă și să nu înceteze nici zi, nici noapte. Fie ca bătrânii întinsei cetăța împrejmuitului Uruk să te plângă. Fie ca popoarele care și-au dat binecuvântarea după noi să te plângă. Fie ca bărbații din munți și de pe dealuri să te plângă, fie ca pășunile să plângă, strigând de parcă ar fi mama ta, fie ca chiparosul și cedrul pe care l-am doborât în furia noastră să te plângă, fie ca ursul, hiena, pantera, tigrul, bivolul de apă, șacalul, leul, taurul sălbatic, cerbul, ibexul, toate animalele câmpurilor să te plângă. Fie ca sfântul râu Ulaia, de-a lungul malurilor căruia obișnuiam să ne plimbăm semeți să te plângă. Fie ca Eufratul cel pur, lângă care beam pe săturate apă din plosca noastră, să te plângă. Fie ca bărbații din împrejmuitul Uruk, pe care am văzut în lupta noastră când am ucis taurul ceresc, să te plângă. Fie ca țăranul care îți slăvește numele în dulcele cântec, care îi însoțește munca, să te plângă. Fie ca a întinsei cetăți care ți-a preamărit numele să te plângă. Fie ca păstorul care a pregătit unt și bere ușoară pentru gura ta să te plângă. Fie care a pus unguente pe spatele tău să te plângă. Fie care a pregătit bere bună pentru gura ta să te plângă. Fie ca fiica plăcerii te-ai uns cu uleiul și te-ai simțit bine să te plângă. Fie a soției să pună un inel pe degetul tău să te plângă. Fie ca frații să jelească asupra ta ca niște surori, preoții plângerilor, fie ca părul lor să fie tăiat în cinstea ta. Enkidu, mama ta și tatăl tău sunt în sălbăticie, eu te plâng. Ascultați-mă, o bătrân din Uruk, ascultați-mă, o oameni, eu îl plâng pe Enkidu, prietenul meu, strig în agonie ca unul care jelește. Tu, topor care stai alături de mine, atât de credincios, la îndemână, tu, sabie de la cingătoarea mea, scut în fața mea, tu, veșmânt de sărbătoare, o eșarfă peste coapsele mele, un demon rău a apărut și l-a luat de lângă mine. Prietene, catârul rapid, măgarul sălbatic din munți, pantera din sălbăticie, Enkidu, prietene, catârul rapid, măgarul sălbatic din munți, pantera din sălbăticie, după ce ne-am alăturat și am urcat pe munte, am luptat cu taurul ceresc și l-am ucis și l-am biruit pe Humbaba, care trăia în pădurea cedrului, ce este acest somn care a pus acum stăpânire pe tine? Te-ai întunecat și nu mă mai auzi. Dar ochii lui Enkidu nu se mișcau. I-a atinse inima, dar ea nu mai bătea. Acoperi chipul prietenului său ca pe al unei mirese.
prăvălindu-se peste el ca un vultur și mergând încoace și încolo ca o leoaică căreia i s-au răpit puii. Își tăie buclele și le strânse grămadă pe pământ, smulgându-și podoabele și aruncându-le deoparte cu dezgust. Îndată ce începu să se lumineze, Gilgameș și strigă către întregul ținut: Tu, fierarule! Tu, șlefuitorule de giuvaiere! Tu, arămarule! Tu, aurarule! Tu, bijutierule! Făuriți-l pe prietenul meu! Ridicați o statuie a lui! El a modelat o statuie a prietenului său, trăsăturile lui. Pieptul tău va fi din lapis lazuli, pielea ta va fi de aur. Te-am întins pe marele pat. Într-adevăr, pe patul onorific te-am lăsat să te întinzi. Te-am așezat într-o poziție comodă, pe locul din stânga, așa încât prinții lumii să-ți sărute picioarele. Am pus oamenii din Uruk să plângă și să te jelească. Am umplut inimile oamenilor fericiți cu jale pentru tine. Și după tine, după ce tu ai murit, mi-am lăsat corpul să poarte un strat murdar de păr. Și mi-am pus pielea unui leu și am cutreierat prin sălbăticie. Îndată ce zorii începură să se ivească, își desfăcu cingătoarea, eu, Cornalină, prietenului meu, pumnalul tău, la Bibi, judecătorul Anunnakilor. Când Gilgameș auzi asta, făuri chipul râului. Îndată ce zorii începura să-i vii, Gilgameș deschise și aduse o masă mare din lemn de măslin, umplu cu miere un vas de cornalină și umplu cu unt un vas din lapis lazuli, aduse și le așeză înaintea lui Shamash.